Hai! Hochland ne inspiră în bucătărie. Soarele ne dă mai multă energie. Dragostea mai ușor o declarăm cu ceva bun încântător. Gusturi proaspete ne cheamă afară. Cu Hochland, micile bucurii ne fac poftă de vară. Hochland. Bucuria gustului. Cum ar fi să scoți vasele din mașină fără să le mai verifici? Să le scoți perfect curate din prima! Bine ai venit la provocarea Beko plus Fairy, vase curate din prima! Fairy și Beko au făcut echipă pentru a-ți asigura o curățare în care să ai încredere datorită puterii de curățare Fairy și a tehnologiei unice Beko Power Intense cu o curățare de până la 5 ori mai eficientă. Știi că sunt curate fără să le verifici de 2 ori. Beko Power Intense și Fairy pentru vase curate din prima! Nu vă supărați, a intrat Mars Bucket? Creatorii legendarului Mars Bucket prezintă trilogia. Mars Bucket se întoarce, acum mare, mediu și mic, de la 20 de lei, KFC. Facem show în curățenie cu Nufăr și Triumf. Maria este echipată cu Nufăr, care scoate cu talent cele mai încăpățânate pete. Alex curăță cu Triumf, care acționează cu eficiență împotriva grăsimii. De ce folosesc românii degrasantul Triumf? Toate sunt corecte. Dizolvă, îndepărtează, curăță ușor. Floare la ureche. Ce duo de senzație, impecabil, imaculat! Echipa câștigă marele premiu, relaxarea într-o casă strălucitoare. Nufăr și Triumf, pe românește curat lună. Oral-B știe că dantura ta merită o curățare perfectă, dar și blândă. Oral-B IO are un capăt de periaj rotund ce curăță acolo unde periuțele manuale nu ajung și masează gingiile, în timp ce senzorul de presiune le protejează de un periaj prea puternic. Pentru dinți 100% mai curați și protecție garantată a gingiilor. Curățarea perfectă începe cu Oral-B. Telemea Hochland aduce vara în farfurie, iar în bucătărie dăruiește bucurie. În salate e savuroasă, pe cartofi desăvârșită. Proaspătă și delicioasă ca ziua însorită. Telemea Hochland, gustul care aduce vara în farfurie. Bucuria gustului. Suplimentele alimentare nu vindecă și nu pot înlocui tratamentele prescrise de medic. Astăzi e zi perfectă pentru fotbal mondial. La 7, campioana Europei, Spania lui Yamal, fotbal de catifea și o insulă la primul mondial din istorie. 500.000 de oameni cu inima cât oceanul. Spania, capul verde. La 10, diavolii roșii cu generația lor de aur și faraonii lui Salah, Belgia, Egipt. La 1, bani mulți și ambiție contra bani puțini și suflet mare, Arabia Saudită, Uruguay. La 4, 2 lumi total diferite, Iran, Noua Zeelandă. Cu cine vezi meciul? Mondialul e creator de amintiri. Toată lumea la Antena și pe Antena Play. M-am simțit energia și o transmit aici. Mestecat, rulat, filetat, rostogolit, fălit, tagita, presărat, transformat și flambat, aruncat, tocat, savurat. De neuitat. Fish soup. Noua televiziune, Șef.ro. Hai la masă. Gata! Șef.ro îți aduce Salut, ce facem? Îți fac retuși. Ajunge. Hello Chef, Dispare mâna de aici. Pală și gătesc și... cel mai spectaculos mix de vedete puse pe gătit. Oh, stai mă că mi-ai luat o unghie. Oare era curat asta? Plating-ul ăla când dai cu farfuria. Ardom flăcări! Ia-ți un ieșit. Tare gură că mi se duce cozonac. Deci numai pentru voi, stimați telespectatori, vă rog frumos. Zilnic de la 18 doar pe Șef.ro. My God!
Șef.ro prezintă Șefi la cuțite, Sunt aici și sunt gata. fenomenul care a dat gust televiziunii. O să gătesc ciurigăi, Tocănețe de cartofi, crocodil, cel mai iubit show culinar din România. Banda, cloșul, emoțiile care au încântat o țară întreagă și poveștile inegalabile. Furtul pe la vârsta de 12 ani. am rămas pe străzi, am pozat pentru o revistă pentru adulți. Șef la cuțite. De luni până miercuri, de la 19, doar pe Șef.ro. Hai la masă! Șef.ro îți aduce Absolutely mind-blowing. o călătorie spectaculoasă This is the Thames. pe unul dintre cele mai faimoase râuri din lume. That is incredible. Oh, wow. Excellent. Descoperă locuri extraordinare, How can you not like that? oameni fascinanți și preparate care spun povești. I am seriously salivating. Cheers. Michel Roux pe Tamisa. În fiecare sâmbătă de la 17, doar pe Șef.ro. Da.